clip. Suntem aici cu prietena noastră Delia. Spune bună, Delia. Nu vreau. De ce nu vrei să saluți oamenii? În fine. Haideți să facem un episod de Minecraft. Bun. Deci, haideți să vedem asta. Am zis că un episod mai mă bat, un episod mai explorez, și ăsta e un episod din ăla în care mă bat. Că nu vreau să fac doar un singur lucru. Gata. Tu zic că mi-ai dat arcul tău. Hai mă, ăsta e un dead end. În fine. Am breaking și punch, frumos. Frumos, elegant. Albinuțelor. Bun, albinuțelor. Haideți la mine. Vă promit că e frumos la mine. Cât mă chinuiam și ele se spawnează natural aici. Haideți să le ducem acasă la noi. Haideți după mine, după floare. Da, drept m-au omorât niște albine. Ca să înțelegeți ce m-au omorât în episodul trecut. Mamă, mai știți pe ea din episodul trecut? Oaia albastră. Deci. Bun, acum e problemă. Nu mai știu unde e ăla de albine. Încă nu mi-am învățat zona, apropo. Că n-am avut când. Toți. Presupun că pe aici? Da, pe aici. Hai mă, nu mai poleniza atât. Bun, deci. Feed. Bun, tu acum ai idee pe funduleț. Haideți să vedem dacă te duci în... Aici, hai, e bun. Gata, le-am învățat. Nu. Acum își caută casă, dar nu vede că am un cuib aici. Că am un stup de albine. Hai mă, please. Haide. Haide. Nu, bă, nu. Se întorc la cuibul lor. Barim s-a umplut de miere. What? Nu mai am... Da. Ce-am făcut cu shield-ul în episodul trecut? Dacă știți voi să-mi spuneți în comentarii, că nu mai știu. Vie. Bun, trebuie să le momim și să le astupăm stupul. Să le astupăm stupul. Bravo, Cristi. De ce? Sunt pe video cu Delia, ca să înțelegeți. Ca să poți să mă uit la clipurile tale. Ia uite, ea se uită la videoclipurile mele. Hai mă, ieșiți. Când vor ieși albinuțele, atunci le vom prinde. Cum? De ce vorbim în șoaptă? Închide microfonul, ți-am spus. Bine, eu îl închid. Mă, asta nu mai are cuib. Vine aici. Vine aici, găgălașul.
Trebuie să o bagi tu prima dată. Hai, acolo. Nu știu cum se învață albinele astea la stup, dar nu vor. Bine, mă, hai, fă-ți viacul. Bine, îl închid. Să și puțin că nu mai am mâncare. Eu am 2 steacuri de mâncare și nu mă închid la 8. Am stat puțin și am farmat. Bine, puțin mai mult. O chemă. Și da, ca să obțin acest mirobolant rezultat. Așa e când nu dai de un deșert. Te chinui cu râurile astea. Să va jos de puțin. Gata. De puțin sand. Iai. Super tare. Mă chinui cu sand. Frate, pe tărâmul minerilor. Nu e harta reală. Să nu știți. E un fake. Da, zic așa. Pe tărâmul minerilor. Cea fake. Efectiv, my friend. Aveam acolo prea mult sand. Nu mai știam de mine. Și nici nu se ridica la suprafață bucățele astea, adică... Frate, de ce să mă ridic eu la suprafață când pot să stau aici? Și te încurc? Că doar nu-i fi prost. Să nu rămân la aici. În fine. Da, ieri am fost la o petrecere. Frate. Și v-am zis deja. Și mă miră că am putut să filmez 50 de minute. Și acum mă mai miră când văd că, bă, am filmat 50 de minute și eu cu treaba. Adică... Uitați cum mă sacrific eu pentru un clip al vostru. A fost ziua lui Delia, ca să înțelegeți la ce eveniment m-am dus. Frate, ce n-aș da pentru o cască cu respiration. Fai de mine. Uite, acum de ce s-a ridicat la suprafață și până acum nu s-a ridicat? Fiindcă e o singură bucată și e ușoară. Da, never mind. Vorbesc cu sand. Și trebuie să mă gândesc la un intro. Și la un outro. Neapărat. Că eu n-am intro și nici outro. Zic și eu ce-mi trece prin minte la intro și outro. Adică nu am și eu ceva prestabilit. Zic și eu ce-mi vine prin cap. Ce asta îmi vine, pe aia o spun, adică nu mă înțelegeți greșit. Dar e greu. E greu să te gândești la intro. Și să-l ții minte. Probabil că nu mai am decât o singură inimioară. Cum ar fi să vină acum un schelete, să-mi tragă mare bucată și să fiu mort. Cum ar fi? Vă spun, ar fi ceva normal pentru mine. Degeam că era un zombie. Eu acum fac asta pentru Glass. Aoleo, bat vecinii paci. Bine, frate, tu stai pe aici. Ualo. V-am zis că era normal să se întâmple una ca asta. Să-mi spui că... Ba, da. Revin când îmi găsesc casa. Dacă o mai găsesc.
Bun, m-am întors, mi-am făcut și un shears, fiindcă nu se mai putea fără. Și culcă-te, mă, culcă-te. Bun. Stai. Un steak de mâncare mi-am luat. Stai. Asta nu prea ok. Una e să-mi pierd un shield, dar alta e să-mi pierd altceva mai ușor. Zi. Stai, nu l-am luat? Ba da. Bun. Să vedem. Să vedem ce o să iasă. Eu când mă gândesc la muzică, mă gândesc la copyright. Nu știu de ce. Cel puțin când filmez. Mereu când aud cuvântul muzică, mă gândesc, primul lucru la care mă gândesc e copyright. Nu știu de ce. Poate pentru că e cea mai mare șansă după lumea să-mi iau copyright. What unde un steak de mâncare? Unde e un steak de mâncare? Alo? Alo? Dacă mă atacă astea. Frate, eu v-am crescut. Hai mă, mă. Hai, cu ce mai îmi dați acum de mine, nu? Cu ce? Și poate să ați și murit. Doamne. Încă tu vrei să spui că mi-am pierdut. Da, nu, never mind. Auzi. Uite-o, da. Hai, unde mai sunteți? Ia o parte! Pentru onoare! Hai, mă! Trece aici. Vrei să te omor. Hai, mă, că mă vii. Și mi-am pierdut albinele dintr-o greșeală. Doamne, nebune, dintr-o simplă greșeală, mi-am pierdut toate albinele. Doamne, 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 doamne. Doamne, doamne. Ce-am făcut eu să merit asta, doamne. Lor, doamne. Eu nici măcar lemn n-am. Frate, ce înseamnă asta să n-ai lemn? Și mai important să n-ai sand. Știi ceva? Știi ceva? Eu plec la explorare. Nu se mai poate. Păi nu se mai poate așa. Uite unde mi-era mie lemnul. Hai că nu se mai poate așa. Ne facem așa. Bun.
Și acum, hop, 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 hop. Două honeycomb-uri, două beehive-uri. Pe astea le punem la locul lor. Și haideți după un deșert, că nu se mai poate în halul ăsta. Cum adică să n-am eu... Să n-am eu nimic. Cum adică? Nu se poate. Știi ceva? Nici nu-mi pasă cum le mai pun acum. Le pun arandat la momentan și o să le aranjez eu schema. Așa, bun, gata. Pickaxe-ul aici. Mâncare aici. Haideți la drum. În partea asta. Haideți să vedem. Să vedem ce o să iasă. Să vedem ce o să iasă. Hei. Alo. Și trec la 3 bucăți. 3 bucăți. Bun. Să vedem ce o să iasă. Să vedem ce o să iasă. Mamă, ce era să cad, my friend. Deja de 17 minute filmăm. Dar sincer nu știu când trece timpul ăsta. Jur că nu știu. Eu nu știu când trece timpul ăsta. 26 de bucăți sunt destule. Hop. Apoi eu, da, nu, never mind. Așa. Deci, direct de asta nu m-a dezamăgit niciodată. Hai. Cred că e nodul ăsta. Dar în orice caz, nodul nu m-a dezamăgit niciodată. Hai să vedem dacă mergem spre nord. Nu știu de ce, dar am lag. Am lagul după lume. Haide, mă. Sincer, voi avea nevoie de foarte mult fier, pentru că vreau să-mi fac niște trenuri. O să am nevoie de foarte mult fier. Ceea ce nu prea am. E singura resursă pe care nu prea o am încă. Bine, asta și mai sunt câteva. Care n-am deloc chiar. Vă zice să fac live de Crăciun și sau de Revelion sau de amândouă. Cred că am mai abordat subiectul ăsta, dar nu sunt sigur. Nu sunt chiar 100% sigur. Păi pe aici erau albinele. Da, nu. Pe aici erau albinele ale infernale. Mamă, dar repede sparge căulul. Și dacă mai am și lag, nu pot să-l controlez. Deci dacă am lagul după nume, nu pot să controlez pickaxe de diamond. Dar am înțeles niciodată mecanica asta din Minecraft.
Păi frate, nu contează în ce ai făcut târnăcopul ca să spargă mai repede. Sau contează? Nici nu știu. Să-mi spuneți voi în comentarii dacă contează sau nu. Din ce ai făcut ca să spargă mai repede sau mai încet. Că eu, din câte știu, toate sparg la fel. Acum, din câte știu eu. Acum nu știu dacă chiar așa o fi. Cum adică nu poți să dormi doar când e noapte? Uite, e noapte. Doamne, ce mă enervează că nu pot să dorm până când e noapte. Hai, acum lași. Gata, a pus soarele. Hai, lasă-mă să dorm, a pus soarele. Așa, bravo. Eu n-am armură deloc, nu știu ce impresie mi-aș face eu că aș putea să supraviețuiesc, dar... Da. Stați, că mă sună prietena. Mi-a respins. O să spără pe mine. Aolă, femeile. Să gata, să spăra pe mine. Repede s-a spărat. Vorbesc cu sora mea, te sun după. Bine. Bine. Gata, am înțeles. Un mesaj era de ajuns. Nu, cred că nu știe că acum filmez. Adică nu cred că sunt sigur că nu știe că filmez. Da, mă sună acum. Puteți face un face reveal cu prietena mea Delia, fiindcă fața mea deja o știți. Adică și închei clipurile cu ea, adică. Dar fața lui Delia nu știți. Iau și eu cât mai multe chestii ce găsesc. Acum dacă aș găsi un deșert ar fi mai mult decât perfect, dar ce să și faci? Ce să și faci? Hai, mă, așa. Cu sabia înainte. Și haideți să mai explorăm. Și am auzit și să spuneți dacă vreți mai multe clipuri în weekend, fiindcă vine weekendul. Gata școala. Și de-abia aștept vacanța de iarnă. Ura! Fiindcă și eu sunt la școală și e cam nasol. Frate, de ce nu e vacanța de iarnă mai lungă? De ce? Vreau și eu să știu de ce nu e mai lungă. Ar putea așa să fie măcar acolo 2 luni. Zic și eu. Aoleu, am dat o pădure. Super pădure. Mai mult decât suficient. Stai așa un pic să fac screenshot. Please. Hai mă. My friend. Bine că nu mai e bun CPU-ul. Hai mă. Doamne, cât stăm. Ha. Bă. Mă nebunat. A făcut. În sfârșit. Și gata, mi-a dat crash. Gata, mi-a dat crash jocul. Gata. N-am eu cel mai rapid telefon. Adică ați văzut și voi la Shadow Find cât de greu se mișcă. Zici că e.
De zici că e... Zici că merge pe lemne. Dar greu se mișcă când filmez. Și chiar trebuie să-i schimb hardul. Acum nu știu dacă telefonul are hard sau nu. Ca și calculatorul. Dar dacă are, ar trebui schimbat. Dacă are hardware sau RAM trebuie schimbați. Neapărat. Și ce văd eu în zare, ce văd nimic. E doar o pădure mare și deasă. Ceea ce nu o să mă mai plâng de lemn. Pentru că... Yay! Nu! Doamne! Și... direct în apă. Doamne, ce-am zis că mă duc acolo. Cred că o să tai aici, mai au niște lemn. Adică câteva steacuri. Și revenim. Că nu prea am lemn. Și am revenit. Am defrișat-o pasticile din pădure. I-am luat și eu un stack de lemn și... altceva nu mai. Bun. Mie să nu mă întorc de unde am venit, dar haideți să mergem pe aici. Și apropo, dacă aveți un skin mai fain, puteți să mi-l trimiteți, nu știu, pe YouTube, pe... habar n-am unde puteți. Cred că o să fac un cont de Instagram, că momentan nu am. Deci nu putem eu să-l sprintez. Că momentan nu am. Sau să-mi spuneți numele lui și îl caut eu și poate din episodul viitor o să avem și schimb pe Minecraft. Că momentan n-am găsit niciunul pe gustul meu. Bine că aici nu prea am căutat, să zic că bă, am căutat mult. Chiar n-am găsit. Nu, am căutat și eu vreo 3 skin-uri și m-am plictisit și nu am mai căutat. Dar zic așa. Mamă, ia uitați ce profesionist era parcur Cristi. Ia uitați-mă cât de profesionist sunt la parcur. Bun. Frate, mă enervează că nu se trează. Adică eu vreau să-mi sprintezi și tu nu sprintezi. Zău așa. Cred că deja am învățat pattern-ul de la copaci. De la ăștia mici. Haideți să vedem pe mergem, că nu știu încă. Și scuzați că episodul ăsta sunt mai aerian, dar aproape că nu prea mi-e gândul aici. Frate, de ce tot închizi? Închizi din nas. Mi-a mai închis încă o dată prietena mea de lea. Păi, logic. Bună. Aveți aici și Maria, o altă prietenă mea. Vorbiți mai încet, că filmez și eu. Scuzați pentru gălăgie, dar sunt gălăgioase. În fine. Ziceam de ce stai așa de aerian. Parcă nu mi-e gândul aici la apă loc.
gândul meu în alte părți. Direct azi mi s-a întâmplat că până acum eram cu picioarele pe pământ. Că tot vine vorba de pământ. Nu mai găsim și noi un deșert, zic și eu, așa, nu știu, cred, sper. O să mă fac dacă e zi sau noapte. What? Mi-a dat cred jocul. Așa. Mă, când nu filmez, îmi merge așa lent. Și când filmez, îmi merge sacarat. Frate, zici că nebunește când filmez. Frate, de ce nu mergi sacarat și eu și nu filmez? Poate pentru că nu am regat frame rate-ul. Poate fiindcă n-am făcut frame rate-ul. Poate de asta. Și voi vă întrebați, păi bun Cristi, de ce îți faci tu rost de cărbune, că nu să-ți trebuiască ever. Nu o să-mi trebuiască. Uite că-mi trebuie. Uite că-mi trebuie. Deci. Hei! Tortă! Mă dau de cheiuri atât de proaste. Mă jur. E și o continuare. Îmi retrag cuvintele. Poate pe fundal merge o muzică de aia de suspans. O muzică de bam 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 bam. Îți merge o muzică dintre aia. Bine, asta nu e un chef nasol. Poate că dăm și de Iron. Doamne, sunt uneori așa de sperios. Frate, fie bărbat. Nu, o să țin minte acest cave. O să țin minte că la coordonatele astea este un cave. Și o să venim altă dată. Fiindcă acum scopul nostru suprem și intenția este de a găsi un deșert. Și cred că o să revin când găsesc acel deșert. Da. Aparent, în căutarea mea de un deșert am găsit și un village. Ura. Wake. Frumos. Așa. Bun. Uitați că acum e frumos și avem recoltă. Mă, Gigele, cum ai putea tu să-l prinzi pe acel sătean? Gen. Mamă, câtă mâncare! Mâncare pentru băiat! Știți că la primul episod ne chinuiam pentru o pâine. Și acum, ia uitați ce avem aici. Frate, s-a dus cel mai bun lucru inventat ever. Bă, tu mă... Frate, ăsta îmi doboară mie recolta. Păi da, bun. Înțeleg că e recolta ta, dar ai putea să pleci, please? Ame. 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 Ameu. Ameu. Ameu și ameu. Ameu. Hop. Papa. Bun. Haideți să mai luăm chestii.
Frate, iubesc satele. Sunt cel mai bun lucru din joc. Și începe să nu prea mai avem loc în inventar. Bine, o să ne umplem inventarul și să terminăm și clipul. Fiindcă deja ne lungim. Ca episoade de Among Us le fac cam lungi. Da, na, ce să fac. O să le las cam la vreo 40 de minute pe de Among Us. Și episoade normale, Minecraft, Shadow Find și așa o să fie mai scurte. Deci cam asta o să fie programul nostru. Și cum v-am spus, o să fac și o programă în ce zi postăm ce fel de joc. Fiindcă vreau să am o anumită ordine. Nu vreau să fac randala clipuri. Adică ce mi se trezește mie în ziua aia să fac. De exemplu, n-am mai făcut de mult Minecraft, facem acum. Mâine, de exemplu, o să facem Shadow Find. Nu, mâine facem un joculeț mic, mâine facem Shadow Find și spui mâine sau ce? Da, mâine facem joculeț mic, adică în fiecare vineri o să fie un joculeț mic. Cel puțin în fiecare vineri o să vă așteptați la un joculeț mic, fiindcă o să apară. Și de restul nu știu ce să zic. Încă nu m-am hotărât pentru restul. Dar care văd că sunt mai apreciate. What? Pillager! Doamne, credeam că e un raid. Doamne, ferește să fie un raid, că eu n-am nimic la mine. Ce scuze? Ce scuzați? Auzeam niște pillageri. Nu știu de ce. În fine, o să poposim la acest sat și încheiem și clipul aici. Stai, să stau lângă în golem să fiu eu sigur. Vin aici în golemule să facem outro împreună. Bă, vin aici să facem outro împreună. Bă, unde pleci? Butelie! Așa își pune colpir. Bun. Stați așa un pic să găsesc unde e acel video. Front. Bun. Hai mă, unde e butelie? Ce faci, maci, pe întunericul ăsta? Ce faci, Cum maci? filmez? Unde e butelie? Da, uite, Unde e omul te meu? văd și scrie. Frate, unde e omul meu? Eu vorbesc eu. Butelie. Vezi cum se scrie și... Butelie. În fine, dacă nu vrea butelie să facem outro împreună, îl fac singur. Bă, nu știu unde e butelie. Acum cu așa spunem butelie. Bă, butelie, bă! Aoleo, dacă nu mai știi. În fine. Eu am fost Lenderman X1. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!